Salut și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. De data aceasta jucăm Skywars. Jucăm Skywars alături de acest server. Adică, nu știu ce am vrut să zic la început, dar nu contează. Jucăm Skywars pe nastycraft.ro. E un server foarte tare. Nu știu de ce mi-am luat ăsta, pentru că, după cum puteți vedea, avem fier și de-astea, deci avem iteme OP. Dar e acceptabil. Da, frate, ia uite, bă, aici eu n-am fost, am mai jucat un meci și aici nu fusesem. Ceea ce este ciudat. Ziceți-mi de nu e hack ăsta. Ba, n-a fost hack. Nice că n-a fost hack măcar. Măcar n-a fost hack și asta e bine de știut. Nu știu ce e atât de special la mid, pentru că sunt cam aceleași iteme. Tot protection-ul ai pe ele, pe toate. Ok, hai că am picat bine aici pe insula asta. Nu vreau să mă duc altundeva. Facem așa un fel de bază. Filmăm de vreo 3 minute, deci avem timp să jucăm destul. Uite, bă, cineva nu și-a luat itemele de aici. Mai sunt eu cu încă 2 și sper că aia 2 să nu fie teameri. Interesantă mapa asta. Adică are steagul tuturor țărilor, da, ăla cred că exploda sau ceva genul. Hai că mai e unul, deci eu cu panda. Panda, nu știu ce vrei tu să faci, dar zic că nu va reuși. Uita-l acolo pe panda. Și a murit. Panda it's dead. Pentru că a fost prost. Mi-am făcut bine zidul ăsta aici, ca să poată să pareze lovitura lui cu astea. Hai că bine, n-am jucat mult pe serverul ăsta. Filmăm de aproximativ 5 minute. Haideți, fraților, chesturi normale vreau.
Dacă sunt normale, trebuie să ajungi pe mid. Dacă nu sunt chesturi normale, nu mai ai ce căuta pe mid. Doar așa, gen 2 secunde să-ți te faci full. Armură, dacă n-ai, de exemplu, pantaloni, cască sau ceva. Și să vină apoi pe insula ta. Tare mapa asta, sincer. Iar suntem cu Panda în joc. GG. Chiar că GG. Ninja, fraților, ce tare. Uite, deja unii s-au dus în mid și asta e, ca să zic așa, cea mai mare greșeală a lor. Aici, sincer, sunt protejat, îmi place zona. Și cred că aici o să stăm tot mereu. Uite, a murit Panda, bă, băiatule, și vreau să joc finala cu el. Astupăm părțile astea pentru că nu vreau gen să mă dau în spate și să mor. Avem sabie OP, Diamond cu Sharpness 1, avem mere de aur. Avem chestplate de Diamond, da, suntem ok și așa. A mai murit unul. No problem, dude. I'm not gonna die. Uite-l pe ăla acolo. Andrei. Ăla e hacker, are anti-knockback. Deci ăla cred că e hacker, are anti-knockback, clar. What? Andrei left the game și mai suntem câțiva. Oh my god, uite-l pe ăla acolo. I'm waiting for you, dude. Hai, Codrinele, ce faci? Bă, Codrinele ăsta nu vrea, bă, să vină, bă. Nu vrea Codrinelul. Codrinelul, uite-l, bă, băiatule. Codrinelul. Holy shit, asta a fost greșeala mea. Da. Am filmat 2 minute, în vreo 2 minute, hai, dacă mai apucăm să intrăm într-un meci. Bă, pe tipul ăla, pe Codrinel, vreau să-l omor, dar m-a apucat să râsu. Codrinel, vreau să zic ceva. Codrinelul, și nu mai știu cum, dar nu știu de ce am luat. Oh, shit. Puteam să iau un kit jmecher dacă știam că asta se va întâmpla. Dar nu știam, fraților. Sorta. Și bănuiesc că nici... Da... What? Care ești, mă? Bă, mă lași, deja unul și-a făcut drum. Atât de nob. Bă, nu știu cum să vă zic, dar... Este, bă, hai că l-am aruncat pe ăla de lângă noi. Și acum avem drum liber să ne facem mid.
Ok, arcul, bă, băiatule. Arcul l-a făcut pe omul ăla, care a dat în mine. L-a făcut să nu știe ce l-așteaptă. Ok, ok, we are the boss. Chestia care vreau să o fac e să-mi fac, fraților, un... un crafting table. Să facem o sabie, bă, băiatule. Să putem să mergem și noi mid. Ok, l-am aruncat pe ăla. Suntem boși. Să nu mai avem săgeți. Ok, mai sunt doar eu cu și tu ăla. Și mai am cu ce arunca după el. Putem să dau cu săgeata. I'm so... shit. What? Ok, tipul n-a știu ce vreau eu să fac. Este nebun, deci tipul ăsta era nebun. Și-a luat... și cred că atâta o să jucăm. Deci tipul ăla era nebun. Cum să zic, am dat 4 săgeți în el, 3 sau 4 săgeți în el și a fugit. Omul vrea să-și ia iteme din mid. Ok, nice to beat you, guy. I like how you play today. Da, cam acesta a fost episodul. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!